Bun venit pe canalul Tarot Lovers! Mi-am revenit și eu puțin. Am fost răcită, dar cred că voi putea să susțin câteva videoclipuri. Vocea încă nu mă lasă și e posibil să tușesc, dar sper să nu o fac în microfon. Haideți să vedem astăzi pentru ascendent, lună, soare în Berbec ce ne aduce ianuarie 2026. Am intrat în 2026, un an cu numărul 1. Puteți să vizitați Astrovedic pentru a vedea generalizat, după care voi avea în detaliu pe un grup privat. Aveți linkul în descrierea fiecărui videoclip din Astrovedic și vă invit acolo. Cine dorește să se aboneze după, este acceptat. Cine dorește, de fapt, pur și simplu să viziteze pentru 15 zile, iarăși este binevenit. Haideți să vedem acum ce avem aici pentru voi. Prima săptămână, 8 de bâte. Aici posibil să avem noutăți, poate niște proiecte în afaceri. A doua săptămână, lumea are de-a face cu ceva internațional. Sau poate întreprindeți ceva internațional sau poate chiar călătoriți undeva. 3 de monede. Pot fi niște întâlniri, parteneriate, un grup de oameni. Iar a patra săptămână este una dintre cele mai bune, după câte se vede, pentru că aveți, de fapt, soarele. Ce avem aici? Aici avem magicianul și 9 de spade, un stres, 3 de cupe în privința finanțelor, 2 de monede, încă nu s-au echilibrat finanțele voastre și 3 de bâte, călătorii sau poate planuri pe care vi le faceți. Eu v-aș spune că în momentul în care vă faceți niște planuri, să discutați cu cineva din casă. Sau, mi-a luat aici, ok, când aveți împăratul. Dacă eventual aveți de făcut ceva la locul de muncă, da? Ar fi bine să nu se trezească șeful vostru cu vreo surpriză. Nu uitați că este un număr de 1 și deciziile le ia șeful, nu voi, ci voi veniți cu planificarea, să-i zicem, da? Să vedem ce avem aici pentru voi, să clarificăm de fapt cărțile, să vedem ce avem aici pentru voi. Prima săptămână, 8 de bâte. Posibil să fie ceva extraordinar de frumos din exterior sau mesaje pe care le așteptați. Iar pentru unii dintre voi să știți că bâtele în general au de-a face cu IT. Deci, cei care folosesc, în special acum, când, bineînțeles, știți foarte bine că inteligența artificială este la putere, cu alte cuvinte, optul acesta de bâte poate fi cineva care este interesat, fie să studieze programming, fie să facă ceva, să schimbe ceva la care să aducă mai mult în viața lui. Poate că lucrați de acasă sau poate chiar vă apucați pur și simplu să faceți ceva. 5 de săbii. Niște probleme. Eu aici aș spune să nu te încrezi excesiv în străini sau te confrunți cu niște dificultăți pentru că cineva pur și simplu vrea să-ți pună bețe în roate. Iar dacă eventual ți se propune un parteneriat, ți-ar spune să lași totul la o parte.
De ce? Posibil din ceea ce tu ai aici, îl ai pe Mercur. Mercur în același timp cred că te derutează în deciziile importante. Pentru că cinciul acesta nu-ți oferă un câștig. Și aici ar fi cazul să eviți să-ți exprimi opiniile unilaterale cu ceilalți. Chiar dacă mergi într-o întâlnire socială, poate mergi într-o călătorie, genul acesta. De ce o spun unilaterale? Pentru că aveți lumea în a doua săptămână. Și are de-a face cu ceva din străinătate, cu niște proiecte, vă implicați în niște proiecte, în afaceri cu companii străine. Lumea este condusă de Saturn, guvernată de Saturn. Saturn guvernează casa 10 și a 11, deci înseamnă că are de-a face cu ceva ce ține de visurile tale, planurile tale de viitor, de lungă durată, îndeplinirea la ceva ce tu vrei cu adevărat. 9 de monede. Conceptul de a face afaceri aici este precauția ta de a nu lua o decizie greșită cu cinciul acesta de spade. Pentru că noul acesta de monede este un plan în care îți pui, de fapt, baza, dar în același timp, acel plan te va costa acel 9 de monede. Deci, ai grijă în ce te implici, în ce tip de proiect, de afaceri, de ce dedici de fapt să faci, pentru că aici vrei un rezultat extraordinar, dar nu știi cu siguranță dacă va fi. De aceea am spus, cere consimțământul sau sfătuiește-te cu cineva, da? Sfătuiește-te cu cineva. Iar pentru cei care nu faceți afaceri, nu investiți în ceva mare. Nu e momentul. 3 de monede și pajul de săbii. Din start vă spune că trebuie să vă informați. Și mai ales atunci când aveți de-a face cu un grup de oameni. Este ceva promițător, este ceva la care tu îți dorești foarte mult, dar ai grijă. Pentru că nu tot ce la suprafață este frumos poate fi și bun. De aceea pajul de spade te îndeamnă, ia uitați voi aici ce aveți, stă cu un picior pe un cap. Deci, încearcă să găsești toate informațiile înainte de a face, de fapt, sau a întreprinde ceva în acel proiect. Pentru că treiul acesta de monede are de-a face cu un proiect. Aici văd, de fapt, și luarea unor decizii, adică sunt niște decizii importante și uneori devii confuz. Și bineînțeles că afectează viața ta și afectează viața muncii tale. Deci fii atent la deciziile pe care le iei. Soarele, împărăteasa, este move on, merge înainte. A 4-a săptămână este una dintre cele mai bune săptămâni pentru tine. În primul rând, ceea ce îți propui, ai impresia că ți se deschid toate ușile, fără să faci nicio mișcare, dar ți se cere să nu faci prea multe lucruri până în a 4-a săptămână. Dacă dorești într-adevăr să te implici în ceva, ai răbdare. Dacă este, știu eu, un nou job,
ai răbdare. Nu te sfătuiesc. Pentru că ceea ce văd aici nu este tocmai ceea ce ar trebui să ai. Iar tarotul nu minte. Împărăteasa îți promite abundență. Soarele îți promite ceva extraordinar de bun. Cei care aveți ghinioane în joburi, cei care poate nu mai aveți încredere în voi. Dacă într-adevăr sunteți adepți în a folosi o mantră, mergeți pe grupul privat în care veți găsi linkul respectiv. Încercați. Încercați cel puțin 11 zile acel stotra. Încercați. Și lăsați comentariile. Să vedem dacă într-adevăr merge. În atâția ani de zile de când practic acest lucru, sunt mulțumită că oamenii au început să înțeleagă cum se schimbă în bine și cum au succes. Asta este mulțumirea mea cea mai mare. Deci, încercați, pentru că încercarea moarte n-are. Ce vă promite Universul? Un nou început. Un nou început, 8 de monede, 2 de cupe, împăratul. Încă o dată, deci apare împăratul de 2 ori. Deci ceea ce vreau eu să vă spun aici este că trebuie să vă consultați cu cineva. Pentru cei tineri, dacă sunteți la studii, posibil să vă îndrăgostiți, posibil să găsiți în același timp și un loc de muncă. Iar aici împăratul poate fi rolul de tată sau poate fi, de fapt, rolul șefului. De ce spun studenți? Pentru că aveți și 8 de monede. Unii dintre voi puteți merge la studii, alții, 8-ul acela de monede, poate fi o specializare, poate fi ceva la care vrei să încerci. 2-ul acela de cupe, pentru unii dintre voi poate fi un parteneriat de afaceri, dar pentru unii dintre voi poate fi o nouă dragoste. Să vedem dacă avem într-adevăr această clarificare. Ce avem pentru voi? Pentru ascendent, lună, soare în Berbec. Ei bine, aici poate chiar ai cunoscut persoana respectivă și vrei într-adevăr să vezi dacă aveți o compatibilitate. Factori religioși. Presupun că e posibil pentru unii dintre voi să cunoașteți pe cineva total diferiți de voi și veți vedea dacă într-adevăr veți da o șansă. Pentru că unii vă chemați sufletul pereche. Poate chiar faceți afirmații, vizualizați. Trebuie să știți cum să faceți acele afirmații și cum să vizualizați. Felul în care cereți acel lucru. Ce vă dă destinul aici? Și care este sfatul pentru luna ianuarie? King of Summer. Deci cineva apare în viața voastră și posibil să fie un partener romantic, iar pentru cei care aveți un partener să știți că începe o relație frumoasă sau revine la viață. Vreau să înțelegeți că întotdeauna cei care sunteți căsătoriți, chiar dacă uneori uităm unii de alții, familia este totul ce avem și orice greșeală ai face, nu ar trebui să te judece pentru că e familia, e cel de lângă tine, e cel mai bun prieten, cea mai bună prietenă. Iar aici îți vine ca un
un pansament al inimii, să zicem. Poate că, într-adevăr, mergi la un teatru, poate mergi la un film, poate că vrei, într-adevăr, tu și cu partenerul tău, partenera ta, să fii împreună. Și poate chiar ai nevoie de acel puțin timp în doi. Deci, eu v-aș sfătui să dați puțin timp relației voastre. The Chariot. Dacă vrei într-adevăr să ai, și numărul 7, da? Dacă vrei într-adevăr să ai succes, înseamnă că trebuie să practici o disciplină, o autodisciplină, vei fi de fapt în lumina reflectoarelor și cu siguranță unii dintre voi, carul, poate fi și cumpărarea unei mașini, da? Și în privința mașinilor, vă sfătuiesc să mergeți pe Astrovedic pentru a vedea ce număr vă ajută conform datei voastre de naștere. Nu datei propriu-zise, ci a zilei de naștere, da? Numai bine, la revedere, vă doresc o lună frumoasă, încercați să fiți fericiți, să zâmbiți și să înțelegeți că totul aici este extraordinar de frumos atunci când voi vedeți că este frumos. Numai bine, la revedere, vă doresc mult, mult succes!